Cele mai utile locuri pentru sourcing nu cred că sunt întotdeauna cele mai aglomerate sau cele mai faimoase. Haideți să vedem dacă am dreptate. Easy Home se află chiar pe drumul spre Lekong, probabil cea mai cunoscută zonă de mobilier din Foshan. Și totuși, câți cumpărători care pleacă spre Lekong se opresc aici? Probabil foarte puțini. Luna trecută eram împreună cu un client și aveam traseul deja stabilit. Am trecut pe lângă Easy Home și ne-am continuat drumul spre piețele pe care toată lumea le cunoaște. I-am spus clientului că Easy Home este un loc ce merită vizitat. A doua zi am venit la Easy Home, iar clientul a comandat în acest complex aproximativ 35% din produsele pentru care venise în China. Atunci mi-am pus o întrebare. Câte locuri cu adevărat utile trecem cu vederea doar pentru că nu ne sunt suficient de faimoase pe internet sau nu apar primele în toate recomandările? Easy Home este cunoscut. Din fața intrării principale poți vedea cu ochiul liber hotelul Sofitel lipit practic de complexul Louvre, Lekong. Și totuși, în timp ce mii de oameni merg direct spre Louvre, spre piețele din Lekong, foarte puțini par să se oprească aici, iar asta se poate observa încă de la intrarea în Easy Home. Complexul este organizat pe mai multe niveluri, fiecare cu zeci de showroom-uri dedicate mobilierului și amenajărilor interioare. Fiecare producător își amenajează propriul spațiu de prezentare, astfel încât produsele să poată fi văzute într-un decor apropiat de cel în care vor fi folosite. În câteva minute poți trece de la mobilier modern și minimalist la colecții clasice, mobilier din lemn masiv sau piese inspirate din designul tradițional chinezesc. Unele showroom-uri sunt specializate într-o singură categorie de produse, în timp ce altele prezintă amenajări complete pentru living, dormitor, sufragerie sau birou. Dincolo de mobilier, o parte importantă a complexului este dedicată băilor și echipamentelor sanitare. Pot fi văzute cabine de duș, căzi, obiecte sanitare, mobilier pentru baie și o gamă largă de produse inteligente pentru locuințe. Multe dintre acestea integrează funcții precum încălzirea capacului, spălare automată, uscare, sterilizare cu lumină UV, control prin telecomandă sau prin aplicație mobilă. Pe lângă acestea există și showroom-uri dedicate căzilor cu hidromasaj și sistemelor spa pentru uz rezidențial. Un alt lucru pe care îl observ aproape imediat este dimensiunea showroom-ului. Dacă în majoritatea piețelor angro, furnizorii încearcă să valorifice fiecare metru pătrat, expunând cât mai multe produse, aici showroom-urile sunt amenajate astfel încât fiecare produs să poată fi prezentat într-un context cât mai apropiat de utilizarea lui. Spațiul generos permite amenajarea unor showroom-uri complete, fiecare cu propria atmosferă. Un exemplu este zona dedicată mobilierului din lemn masiv. Mobilier realizat din lemn masiv, cu sculpturi complexe și finisaje executate manual, într-un stil care păstrează elemente specifice mobilierului chinezesc clasic. Sunt piese pe care le întâlnești mult mai rar în marile piețe de mobilier și care se adresează unui segment complet diferit de clienți. Pe parcursul vizitelor, am observat că deși showroom-urile sunt numeroase, iar suprafața complexului este impresionantă, numărul vizitatorilor este surprinzător de redus. Nu este o concluzie și nici o critică. Este pur și simplu ceea ce am observat eu la fiecare vizită în complex, cât și în ziua în care am filmat.
Poate că sunt alte perioade anului în care imaginea este diferită, însă liniștea din interior contrastează puternic cu dimensiunea complexului. Cu toate acestea, experiența clientului meu mi-a demonstrat că numărul oamenilor pe care îi vezi într-un loc nu spune întotdeauna și cât de util poate fi acel loc pentru un anumit proiect. Uneori, valoarea unei vizite nu este dată de câți cumpărători sunt în jurul tău și de faptul că găsești exact produsele pe care le cauți. Iar pentru mine, acesta este unul dintre motivele pentru care Easy Home merită luat în calcul atunci când planific un traseu de sourcing în Fășani. Unul dintre showroom-urile deosebite găzduite de Easy Home este cel dedicat mobilierului tradițional chinezesc. Este un stil care probabil nu se va regăsi în majoritatea locuințelor europene. Cred că este interesant să privim câteodată dincolo de funcționalitatea unui obiect și să descoperim o mică parte din estetica unei civilizații cu o istorie de câteva mii de ani. Multe dintre formele, simbolurile și tehnicile de prelucrare pe care le vedeți aici continuă să fie păstrate și astăzi. De această dată nu vreau să vă spun mai mult. Vă las pur și simplu să priviți ceea ce am văzut și eu.